Bună ziua! Mă cheamă Tondi Zoltan, sunt un mic producător de arbus fructifer. Ne aflăm în Tetișu, județul Sălaj, la 5 km de Huiedin și aproximativ 60 km de Zalău. Aici am înființat o plantație de arbus fructifer, dintre care face parte aronia, coacăze negri, zmeură. Anul trecut am plantat mure. Anul acesta mai am avut puțin energie în noi și aici, cum se vede, am făcut un rând de mure. Aici ce se vede este soiul Chester. Sunt plante făcute de mine anul 2 după plantare. În cadrul proiectului de promovare colaborez cu Cristi Gherle din Rișca, cu brandul Fructi. El îmi procesează fructele și pe undeva și cumpără fructe de la mine. Suntem într-o relație bună și ne ajutăm reciproc unul pe altul. Salut, Cristi! Ce faci? Ai venit? Da. Plantația de aronia am înființat în 2018. Pornind de acolo, din timpul liber, mai am vrut să schimbăm puțin stilul de viață, să fim mai mult timp ieșit în natură, relaxat cu familia. Familia m-a ajutat mult, m-a sprijinat. Am înființat destul de repede ce se vede aici în plantația noastră. Aș vrea să prezint ce se vede în stânga noastră. Este aronia, plante de 5 ani după plantare, și soiul Nero. Eu sunt foarte mulțumit de aceste plante super. Și în dreapta noastră e coacăza neagră, soiul Titania. Este un soi autofertil, rezistent la boli. Și, repet, autofertil, care ce foarte mult contează. Și are niște fructe foarte aromate, mari, dulci și negri. Cu treaba asta am vrut să mai încurajăm pe mai mulți consumatori de produsele noastre, ce oferim. Mă rog, ideea noastră adică prelucrăm fructele, prelucrăm și vindem fructele și tot ce procesăm fructele să fie 100% natural. Fără apă, fără zahăr și fără colorant. Produsul nostru este suc de aronia, presat la rece, fără niciun adaus comercial, apă, zahăr sau altceva, sau colorant. Ca de obicei, a fost prelucrat, procesat la fructii și o pun ca să gustați. Suc de aronia 100% natural. Aici ai viața mea.